Servus, dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim și bine ați venit celor noi. Vă invit la plimbare prin Maramureș și vă prezint un top 10 al locurilor pe care le-am vizitat și pe care vi le recomand dacă cumva ajungeți prin Maramureș. Pentru cei care nu mă cunoașteți, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din experiența mea legată de călătorii și de excursii. Noi în Maramureș am fost în perioada de Rusalii și a fost un pic mai aglomerat decât de obicei, dar din alt punct de vedere a fost foarte fain că am văzut lumea îmbrăcată în straie de sărbătoare. Top 10 pe care vi-l prezint este un top personal, făcut de mine din locurile pe care le-am vizitat în acel weekend prelungit în Maramureș. Să trecem la treabă și să vă prezint cele 10 atracții. Prima atracție pe care am văzut-o a fost după ce am trecut de satul mare, ne-am oprit la Baia Sprie. De fapt, din Baia Sprie am făcut cumva stânga și am ajuns la Lacul Albastru. Am avut un pic de mers, un pic de drumeție. Lacul Albastru zice că este unic în Europa pentru că își schimbă culoarea în funcție de anotimp și de soare. În anumite anotimpuri este albastru, în anumite anotimpuri este verde. Pe drum ne-am oprit să luăm prânzul la păstrăvăria Alex. Nu este în top 10 ca și atracții în Maramureș, dar vă recomand să faceți după pas acolo, să vedeți ce au putut amenaja oamenii de acolo, ce cadru fain au reușit să facă la marginea satului Mara. Noi ne-am stabilit ca și reședință pe perioada sejurului nostru în Maramureș Săpânța și de acolo ne-am programat toate excursiile pe care le-am dorit să le facem în Maramureș. Obiectivul numărul 2 pentru noi a fost pensiunea la care am locuit și programul artistic de acolo. De ce mâncați, doamne? De cine mâncăm? Cam subțire mic dejun. Obiectivul numărul 3 este cimitirul Vesel din Săpânța. Este, cred că, cel mai consacrat de acolo, din zona respectivă. Cimitirul Vesel din Săpânța nu prea are nevoie de prezentare pentru că este unul cele mai renumite locuri din Maramureș, dar merită să ajungi acolo, să-ți petreci un pic de timp, să citești versetele de pe cruci, unele mai amuzante, altele mai triste, dar cumva unic prin ceea ce vei vedea acolo. În jurul cimitirului și bisericii s-a făcut așa un vat comercial și acolo ai și parte de magazine cu suveniruri, dar și de localuri unde poți să servești masă. Obiectivul numărul 4 este cascada de la Săpânța și Pod. Am vrut să ieșim un pic din localitate și să ne bucurăm și de natură și poți să faci o drumeție cumva până la cascadă și să te bucuri de cadrul natural în care este cascada. Obiectivul numărul 5 este Mănăstirea Săpânța. Noi cu pensiunea noastră am stat gard în gard cu mănăstirea și stând 3 zile acolo, 3 nopți, ne-am bucurat de cadrul ăla și de liniștea din mănăstire în toate momentele zilei, și dimineața, și la prânz, și seara. Și am avut parte de momente foarte faine acolo la mănăstire pentru că seara lumea pleca acasă și nu rămâneau decât cei care administrau măicuțele și preotul. Și am stat de povești cu ei și chiar au fost niște momente de suflet să stai acolo și să te povestești cu oamenii
care sfințesc locul de acolo. Obiectivul numărul 6 este mănăstirea și biserica de lemn de la Budești. Din localitatea Budești mergi un pic pe un drum forestier și ajungi la mănăstire. Vă recomand să mergeți acolo, este foarte frumos cadru natural în care este construită mănăstirea. După ce ne-am întors de la mănăstirea din Budești, ne-am oprit în localitatea Budești și aici am vizitat prima biserică de lemn din Budești, înscrisă în patrimoniul UNESCO. Să nu uitați să aveți niște bani de buzunar la voi, pentru că la bisericile astea de lemn care sunt în patrimoniul UNESCO se plătește o taxă de intrare. Obiectivul numărul 7 este Biserica de lemn de la Plopiș. Biserica de lemn de la Plopiș este biserică în patrimoniul UNESCO din 1999. Obiectivul numărul 8 este Biserica de lemn de la Șurdești. Este a treia biserică pe care o vedem încadrată în patrimoniul UNESCO. Dacă nu știați, sunt 8 biserici de lemn în patrimoniul UNESCO, biserici de lemn din Maramureș. Obiectivul numărul 9 este Mocănița din Valea Vaslui, din Vișeu. Aici cam trebuie să aloci o zi întreagă ca să te bucuri de momentul ăsta cu Mocănița. Ideea este că noi, știind că o să fie aglomerat în perioada de Rusalii, ne-am făcut programare online și atunci ne-am dus pe site-ul de la Mocăniță și ne-am cumpărat biletele direct de acasă. Obiectivul numărul 10 și ultima din topul făcut de mine este Mănăstirea de la Bârsana. Mănăstirea de la Bârsana este, cred că, cea mai frumoasă și mai renumită din zona Maramureșului și ce ne-a plăcut foarte mult nou acolo a fost că, fiind în zi de sărbătoare, fiind în zi de Rusalii, am prins slujba acolo și am prins oameni îmbrăcați în portul popular.
Sunt mult mai multe locații, sunt mult mai multe locuri faine de acolo și cel mai mare regret a fost că nu am ajuns să vedem cascada Cailor, care este cea mai mare cascadă din România. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, dați un like, dați un share cu prietenii voștri, pentru că în perioada asta ar trebui să ne bucurăm și de locurile din țara noastră și nu uitați să vă abonați pentru a fi înștiințați de următoarele postări. Zile minunate și Doamne ajută-vă! Ceau, pa!